Salut, sunt Cătălin, sunt din orașul Mioveni și abia aștept să înceapă gala de pe 16 septembrie. Acest meci pentru mine va fi o experiență foarte frumoasă și abia aștept cu nerăbdare să-mi întâlnesc adversarul. Deocamdată nu am nicio presiune înaintea acestui meci, însă atunci fiind prietenii mei aproape de mine, probabil o să fie un pic de tensiune până să înceapă meciul. Ce pot să le promit decât că voi da tot ce pot, cine este mai bun să câștige, cu toate că eu cred că 90% voi câștiga. Antrenamentele alături de Călugăru și Pascu au fost o experiență foarte plăcută pentru mine și o mândrie să fiu alături de ei, să pot să mă antrenez cu ei. Am urmărit puțin adversarul meu, știu că vine din box, are o stângă foarte bună, are o vârstă bună pentru sportul acesta și cred că este și el foarte ambițios pentru sport. Având în vedere că stă numai prin sală, da, în fiecare seară mă gândesc fără să vreau la cum se va desfășura meciul și în fiecare seară este o tactică diferită în mintea mea. La acest meci o să am cel mai mare fan al meu lângă mine. Vă aștept pe toți la gala de pe 16 septembrie, toți prietenii mei, sper să nu vă dezamăgesc și, ce să zic, fixați-vă obiective mari pentru că totul este posibil.